Salutare și bine ați revenit la un nou episod Cryptomatics. Astăzi vă voi explica pe scurt ce sunt hot wallets și cum funcționează. Ce trebuie să știi despre crypto wallets? Orice crypto asset pe care îl deții va fi stocat pe un blockchain. Totuși, pentru a avea acces la cheile cripto care îți permit administrarea și tranzacționarea activelor deținute, ai nevoie de un crypto wallet. Acestea pot fi comparate cu niște conturi bancare digitale pentru criptomonede, însă care pot fi accesate fără intermediari. Există două tipuri de wallets, hot wallets și cold wallets, cu diferența esențială că cele hot sunt conectate online. Ce este un hot wallet? Acestea reprezintă un instrument care permite investitorilor în criptomonede să stocheze și să tranzacționeze token. Deoarece hot wallets sunt conectate la internet, acestea tind să fie ceva mai vulnerabile la atacuri cibernetice și furt decât cold wallets. În același timp, este important de amintit aici că nu ar trebui considerate a fi nesigure. Principalul lor avantaj este faptul că pot fi folosite pentru a facilita tranzacțiile de bază și se utilizează ușor. Tipuri de hot wallets și cum funcționează. Dacă un investitor decide să cumpere sau să vândă o monedă digitală, acesta trebuie să stabilească unde și cum să-și stocheze tokeni. Deși li se spune wallets, denumirea este oarecum înșelătoare, deoarece instrumentele respective nu stochează de fapt cripto la modul tradițional, ci doar contribuie la înregistrarea tranzacțiilor în ledgers descentralizate pe blockchain pentru orice criptomonedă utilizată. Unele sunt special concepute pentru a fi utilizate în parteneriat cu anumite apps sau chiar numai cu anumite criptomonede. Cele mai populare pot fi downloadate rapid, nu sunt conectate doar la exchange-uri specifice și asigură controlul constant al investitorului asupra unui private key care îi dă acces la assets deținute. Ca tipologie, pot fi platforme ce se accesează online sau sub formă de software, aplicații pentru desktop, aplicații mobile, etc. Printre cele mai populare hot wallets se numără MetaMask, Trust Wallet, MyEther Wallet, Exodus și Zengo. Dacă încă ai întrebări în legătură cu hot wallets, nu ezita să ne spui în comentarii. De asemenea, nu uita să dai subscribe canalului Cryptomatics dacă te interesează să ai acces constant la și mai multe informații legate de sectorul DeFi.